Hello, dragilor! Am revenit și eu cu un unboxing Avon, așa pe ultima 100 de metri înainte de Crăciun. Astăzi suntem în 24 decembrie. Am plasat comanda sâmbătă, luni s-a procesat și astăzi, marți, mi-a ajuns prin curier. Am aici și un foarfec cu unghiile mele făcute cu piciorul, nu mai contează. Și haideți să începem să deschidem. Nu este o comandă chiar foarte mare, este o comandă pe care am plasat-o împreună cu Cristina, pentru că eu, chiar dacă sunt reprezentant, dau comenzi doar pentru mine și pentru prieteni, pentru că cei de la Avon nu mi-au dat credit și trebuie să plătesc tot timpul comanda ramburs. Și nu știu cui ar conveni să îmi dea mie bănuții ramburs, adică să mi dea înainte să primească comanda, așa că tot timpul plasez comenzile doar pentru mine și pentru prieteni, cei care sunt dispuși să-mi plătească ramburs. Bun. Asta este factura. În primul rând, Cristina și-a luat spumantul ăsta cu bubblegum. L-am făcut eu odată cadou și acum văd că și l-a recumpărat, deci cel mai probabil îi place. Tot Cristina și-a mai luat și un gel de duș de la Sensis, varianta de 720 de ml, Citrus Zinc. Este cu mandarină și suc de portocale, cred. Cam așa arată. Bun. Un fond de ten a venit ieșit din cutie, dar nu e nimic. Tot Cristina și-a comandat, sau mă rog, cred că sora ei, și-a comandat 5-in-1 Lash Genius mascara, cel pe care îl am și eu și îl folosesc, nuanța Black. La gelul de duș de 720 de ml, era o promoție. Dacă comandai un gel de duș mare, îl aveai pe al doilea cu un preț special și a ales Active Cleanse. Gel de duș pentru bărbați. Ok. Văd că am primit o ojă. Eu n-am comandat ojă. Mă rog. Hai să începem cu ce și-a comandat Cristina. Și avem 2, 4, 5, 6 produse pentru Cristina. Și-a mai luat și uleiul ăsta de păr și l-am mai luat odată, dar nu știu dacă același. O să mă uit în comanda trecută să văd. Dar și-a mai luat un ulei din ăsta, tot timpul își comandă uleiuri de păr. Și tot ea și-a comandat un fond de ten Avon True Color. De fapt avem două în nuanța nude, o să vi le arăt pe al meu că a venit desfăcut. Iar eu... super! Deci mi-am comandat un ruj și ei mi-au trimis o ojă. Sunt genial! Este a doua oară când îmi greșesc comanda. Eu mi-am luat un ruj și mi-au trimis o ojă, pe lângă faptul că asta a venit desfăcută. Este de la fondul de ten care este culoarea nude. Așa arată și fondul de ten. L-am mai avut. Este fondul de ten iluminator. Calming Effect și iluminator. Îmi comandasem un ruj din gama Prism, dar evident că nu a binevoit să vină și mi-au trimis oja asta, care mai e și roșie și mai am oje roșii. Dar hai să vedem că, na, măcar poate e un roșu pe care să nu-l am. Da, măcar e un roșu închis. Eu nu vroiam oja asta, vroiam rujul de la Prism.
Ia să vedem pe factură dacă este trecut. Uitați. Mark LS Supernova Kiss și mi-au trimis un poz. În fine. Mi-am comandat eu rolonul de la Faraway și mini parfumelul Faraway pentru că îmi place. Am mai primit și o revistă din campania 1. Am primit și revista pentru reprezentanți. Am primit și mai Avon Magazine. Și probabil să îi iert că mi-au greșit comanda, mi-au trimis o felicitare de Crăciun care spune: ne-am putea gândi la 2019 ca la o poveste despre frumusețe, zile diafane sau intense, naturale sau strălucitoare. Acum este momentul să-ți pregătești povestea pentru 2020. Conturează-ți fiecare zi cu optimism, oferindu-i luminozitate cu zâmbete și parfumează cu încredere. Adaugă în ritualul tău de îngrijire și un ritual de fericire, gânduri bune, bucurii simple și oameni frumoși în jur. Trăiește Crăciunul cu bucurie și pregătește-te pentru un 2020 de povesti. Asta este și felicitarea. Sunt dezamăgită de faptul că mi-au trimis oja asta în loc de rujul pe care îl vroiam, dar în fine, nu mai contează. Bun. Cam asta este comanda mea, un pic dezamăgită, vă repet, pentru că în loc de un ruj mi-au trimis o ojă, dar nu vreau să mă mai bat capul și să dau chestia asta retur, să mi-l comand din nou și aia este. Bun, eu vă mulțumesc pentru vizualizare, nu a fost o comandă foarte mare, sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare cu un alt clip. Bye, bye!